Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Crista Rod. Am să vă fac astăzi o etalare cu oracolul Sibilei pentru a vedea ce știți, ce nu știți, ce ar trebui să știți pentru acest weekend, ce veți avea în casă, ce veți avea în afara casei, care sunt surprizele acestui weekend, cine vă iubește. Așadar, vă invit să vă alegeți una dintre cele trei pietre, piatra verde prima, alba a doua sau roza a treia va fi varianta. Alegeți-vă piatra cu care voi rezonați, punându-vă o întrebare sau gândindu-vă la o dorință pentru acest weekend sau pur și simplu, în general, gândiți-vă cum, ce vă doriți voi de la acest weekend sau imaginați-l cum ați dori să fie în ansamblu și alegeți-vă varianta cu care rezonați și să vedem pentru prima variantă, varianta pietrei verzi. Așadar, să vedem cum va fi acest weekend, ce știți, ce nu știți, ce ar trebui să știți, ce veți avea în casă, ce veți avea în afara casei, care sunt surprizele voastre. Da, să vedem așadar ce spun cărțile. Aici sunteți poate hărțuiți într-un fel unii dintre voi, aveți parte de hărțuirea cuiva, cineva e gelos pe voi, cineva vă, ori sunteți într-o criză în relația de cuplu din cauza unei gelozii, ori cineva vă hărțuiește, vă urmărește, vrea să știe cu cine aveți voi o relație, da? Poate să fie o persoană căsătorită, da? Deci poate să fie o persoană sau care își dorește să se căsătorească. Da, și pentru acest lucru vă hărțuiește. Sau poate să fie chiar partenerul vostru. Da, deci acest partener vă hărțuiește, vă urmărește, poate să fie vorba de fostul partener pentru unii, da, vă hărțuiește fostul partener. Haideți să vedem ce știți. Ce știți voi? Știți aici că ați fost... sunteți o persoană care poate sunteți singură, vă gândiți la familie, la prieteni, da, deci, sau sunteți o persoană prietenoasă, sociabilă, o persoană care vă doriți familie, care doriți să aveți o familie, să aveți niște prieteni, să aveți o, sau care ați avut familie, deci știți că ați avut familie, că ați avut prieteni, că ați fost o persoană sociabilă, că poate ați fost ați făcut parte din societate, ați avut o poziție în societate. Știți că ați avut niște dușmani, că ați fost hărțuiți, că ați fost spionați, dar voi ați avut încredere, da? Deci nu v-ați pierdut credința cu toate aceste neplăceri care le-ați avut poate din cauza unor dușmani, pentru că tocmai pentru că ați fost poate o persoană sau știți că cineva vă spionează familia, poate. Poate să fie vorba și de acest lucru. Voi aveți încredere, aveți, sau că ați avut niște reușite, ați fost spionați, geloziți poate, da? Ați avut niște dușmănii, poate tocmai pentru că ați avut mult și ați fost fideli, că ați fost credincioși, că ați avut o poziție în societate, că ați avut niște prieteni, o familie. Știți, nu știți. Nu știți de niște câștiguri. Vă vin poate niște câștiguri din urmă, poate prin poate pentru această stare de boală care există, această pandemie, pentru faptul că sunteți în repaus acasă, în izolare, poate pentru acest lucru că există această pandemie, justiția vă poate da niște bani, instituțiile statului, da? Sau mai poate să mai fie că... aveți poate un blocaj, o întârziere, poate, din cauza unei persoane care vă este ostilă, da, poate că a făcut unora, să aveți blocaje din cauza unor persoane ostile vouă, poate și legate de justiție. A făcut, poate, spre exemplu, o reclamație, că nu aveți niște drepturi, că n-ați avea dreptul să câștigați niște bani și atunci pot apăra niște blocaje, niște întârzieri. Apare și o stare de singurătate. Nu aveți, poate, prieteni. Atenție totuși la un pericol. Ce ar trebui să știți? Ar trebui să știți că aveți o rivalitate, aveți pe cineva care umblă cu intrigi, o femeie, îmi pare mie aici, e o femeie care e poate mai bârfitoare, o femeie care vă poate aduce tristețe, neplăceri, da, neliniști,
Da, deci aici mi pare o situație în care bârfe, deci o femeie care poate bârfește, vă încearcă să vă strice imaginea, sau niște o femeie sau niște femei poate să fie vorba. O femeie mai degrabă îmi pare, mai poate să fie o femeie singură, despărțită, o femeie care vă încearcă să vă aducă neplăceri. În casă, la voi, ce veți avea în casă? În casă parcă vă vin niște vești, vă vin niște mesaje, poate chiar musafiri, cineva își dorește poate să vă vină în casă. Puteți voi în casă, chiar unele dintre voi, puteți avea de-a face cu, să vă faceți o afacere acasă, să lucrați de acasă, aveți succes, aveți câștiguri, momente de bucurie, poate chiar o invitație, veți primi niște vești bune legate de casă, chiar, da? Ce apar niște vești bune în casă. În afara casei și în afara casei apar niște vești bune, o întâlnire poate sau niște câștiguri, pot apărea câștiguri, călătorii chiar, noutăți legate de bani, poate chiar călătorii pentru plecați pentru legate de țară, apare și patria. Dar poate să existe și posibilitatea că trebuie să mai rămâneți pe loc, poate să stați mai mult într-un loc sau vreți să vă faceți o stabilitate într-un loc, să vă eliberați de niște frici, de niște temeri, de niște constrângeri. Da, apar aici situații vești pozitive în afara casei, chiar drumuri. În dragoste, aici la voi îmi pare că există un dezechilibru, poate, în legat de dragoste. Apar și speranțe. Sau există un dezechilibru din cauza unei gelozii, posibil ca partenerul, partenera, orică vă înșală, orică vă gelozește. Deci aici este o situație, sau există cineva care vă urmărește, încearcă să vă dezechilibreze relația, sau încearcă să facă să nu aveți relații, să zic așa, da? Deci apare totuși aici, îmi pare, o situație, o speranță, totuși apare o speranță că se va putea îmbunătăți, repara, vă puteți împăca, poate, cu cineva, apare speranță de la cine vă iubește. Sau e cineva care vă iubește și speră să se împace cu voi, sau am spus, mai poate să fie vorba și de cineva care e dezechilibrat, o persoană care încearcă să vă dezechilibreze relația, vă hărțuiește, poate chiar persoana care, cine vă iubește, chiar vă poate hărțui, poate să fie și acest lucru. Surpriza voastră apar niște noutăți legate de câștiguri, de bani, da, deci apar niște noutăți aici, vă vin bani, deci tot apar banii și în afara casei și în casă. Apar câștigurile și apar aici și tot ce ar trebui să știți, apar niște câștiguri, da, deci apar la ce nu știți, apar câștiguri, deci vă pot, banii pentru voi în acest weekend pot juca un rol, vă vin propuneri de câștiguri sau vă veni niște bani din urmă, poate într-un fel sau altul aveți noroc de câștiguri. Și să vedem și la a doua variantă, varianta cu piatra albă, să vedem la voi ce știți, ce nu știți. Ce ar trebui să știți, ce aveți în casă, în afara casei, cine vă iubește, ce surprize veți avea în acest weekend. Așadar, să vedem ce spun cărțile de oracol pentru cei care v-ați ales a doua variantă. Pentru acest weekend, cum va fi? Pentru voi, la ce vă puteți voi aștepta? Bani și la voi câștiguri, bucurie, niște ambiții care vi le satisfaceți, veți avea niște recompense pe urma muncii voastre și chiar dragoste, dar pentru dragoste pare că apare o neliniște. Sunteți cam neliniștiți în dragoste, nerăbdători, așteptați vești. Poate să fie vorba și de o întâlnire de dragoste pentru unii. Ops, n-am terminat. Există o încurcătură la voi. Atenție să nu vă grăbiți în ceva, să dați peste cap, pentru că am întors prea repede cărțile. Ce știți? Știți de cineva care e nesincer cu voi, că ați fost poate chiar furați, păgubiți, înșelați, poate și legat de o despărțire, ați avut poate și o despărțire, ați avut poate și parte de umilințe, poate din partea unei femei, poate și de bârfe, de neplăceri, de gelozie, să zic așa. Da, deci cineva nu a fost sincer cu voi cu banii, poate, sau v-a înșelat în relația voastră, s-a îndepărtat. Mi apare aici că poate unii dintre voi ați avut și o despărțire sau o văduvie, sau da, ați trecut prin
o stare de depresie, poate, după o despărțire, după un divorț sau după moartea cuiva. Ați avut poate și probleme legate de o moștenire, o hoție, poate chiar legate de o moștenire. Ce știți, ce nu știți? Nu știți că aveți și voi un dușman, un rival, cineva care vă urmărește, vă spionează. Poate să fie vorba și de un hoț care e pe urmele voastre, atenție aici, sau poate să fie vorba și de oameni, să fie o persoană de oameni de lege. Da, care vă urmăresc, vă spionează pentru afacerile, vă urmăresc relațiile, ce faceți, ce fel de relații aveți, aveți atenție așadar la ce anturaj aveți, la ce afaceri faceți, pentru că fie sunteți urmăriți de un dușman, de un rival, fie de oamenii chiar de lege, pentru că mi-a apărut și persoana în uniformă aici, forța. Deci, poate să fie vorba că puteți avea niște reușite, niște un succes, dar trebuie să fiți atenți. Deci nu știți voi de cineva care vă urmăresc afacerile voastre sau faptul că chiar puteți avea probleme cu legea. Știți, nu știți. Ce ar trebui să știți? Ar trebui să știți aici, poate că trebuie să aveți mai multă încredere în divinitate, în voi, în relația voastră, să fiți poate mai fideli. Aici pot apărea discuții legate de fidelitate în relația de cuplu. Pentru unii dintre voi să apară niște neplăceri legate de căsătorie, poate, discuții la o căsătorie, poate chiar, sau legate de o căsătorie, orică apar certuri, discuții, neplăceri, da, legate de o căsătorie, niște hărțuieli, poate, sau se pune la îndoială fidelitatea, credința, religia, poate. Diferențe pot apărea certuri, discuții și legate de religie, de credință sau vi se pune la îndoială ce știți, ce nu știți, ce ar trebui să știți. Ce veți avea în casă? În casă veți primi vești, dar atenție la cine primiți, că e posibil să fie cineva care are și intenții rele sau atenție, nu vă fi se fure niște vești. Aici pot apărea vești și de boala cuiva, de singurătate, de tristețe. Aici mi-apare. Da, cineva totuși parcă vă propune o căsătorie, dar poate să apară legat de căsătoria aceasta și o tristețe, o neplăcere, o boală sau partenerul vostru are probleme de sănătate. Ce aveți în afara casei? În afara casei și voi veți avea câștiguri. Poate și la voi trebuie să această pandemie mai ține, mai rămâne pe loc, trebuie să rămâneți constanți sau va trebui să vă duceți, să faceți călătorii legate de patrie, de vă duceți în țară. Aici mi-apare, fie că vă duceți la vreo petrecere, la vreo căsătorie și să faceți poate cumpărături pentru a vă înnoi garderoba sau pentru a avea niște întâlniri în societate, faceți niște călătorii, poate shopping, apar bani aici, că vă vin și bani, în afara casei apar noutăți de câștiguri, de afaceri, da, deci un succes care poate să apară chiar legat de patrie, decât de țară. Cineva iubește pe voi aici, îmi pare că cineva care poate cu care poate aveți o relație deja. Sunteți iubită ca persoană, primiți chiar vești, poate cineva care vrea să-și vă facă niște o surpriză, poate niște vești, apar vești legate și de casă sau vă vine în casă, apar vești o întâlnire de dragoste în casă cu persoana iubită, poate unul dintre voi, sau chiar cu un amant aici pare să fie că aveți unul dintre voi, poate îmi pare chiar că e vorba despre un amant. Deci amant poate să fie că sunteți căsătorie, fie că nu sunteți căsătorite, în sensul că poate cealaltă persoană mai are pe cineva. Da, deci, dar cu toate că poate pentru unii poate să apară și o situație de îndoială, dar poate și o nuntă pentru unii, poate să fie un păcare de la cine vă iubește. Și surpriza voastră, o perioadă de o pauză, poate o vacanță, poate să fie, dar poate să fie vorba și de o separare de persoana iubită pentru moment, da? Să stați la distanță pentru un moment de persoana iubită, apare pe surpriză. Poate în urma unei cerți, a unei discuții, să vă luați o pauză. Sau pur și simplu vă luați o pauză de, aveți, ca, fie că sunteți singuri, fie că sunteți în cuplu, vă luați o pauză, o vacanță. Și haideți să vedem și la a treia variantă, varianta cu piatra roz, să vedem la voi ce știți, ce nu știți, ce ar trebui să știți, ce aveți în casă, ce veți avea în afara casei, cine vă iubește, care sunt surprizele voastre pentru acest weekend, la ce vă puteți voi aștepta așadar, să vedem ce spun cărțile de tarot. Bani și la voi, toată lumea aveți parte de bani în acest weekend, vă vin bani,
Vești poate de la oameni de lege, de la oameni cu funcție, de la stat, da, poate vin bani prin instituțiile statului, sau unii dintre voi veți avea de-a face și cu religia, vă ocupați de religie, vă duceți la preot, poate la o biserică undeva, cheltuiți bani în acest sens, poate și acest lucru. Ce știți? Știți și voi de o hoție, de cineva care nu a fost sincer, care v-a mințit, v-a înșelat în relația de cuplu sau în afaceri, în servici, aici mi apare o hoție, o nesinceritate, o situație riscantă, o nesinceritate și din partea partenerului care va aduce multă tristețe, multă neplăcere, va aduce multă neliniște. Această hoție poate a partenerului, da, sau în afaceri, sau legat de bani, acest furt, da, neîncredere v-a adus multă tristețe. Știți, nu știți, nu știți că aici îmi pare că puteți primi o vizită, puteți câștiga la loto, puteți avea poate chiar niște câștiguri și o vizită, poate cineva care este despărțit, da? Pentru unii poate să apară ca după o despărțire să apară și o împăcare, da? Deci un motiv de bucurie. Ce ar trebui să știți? Ar trebui să știți aici, să fiți atenți aici, trebuie să vă curățați energiile. Pentru că există niște obstacole, poate din cauza unei falsități, a unor, poate pentru că a ieșit pisica lângă preot aici, pisica e și ghinion, nu? Există obstacole, înșelătorie, persoane false, dar poate să fie și energii negative, farmece, vrăji, blesteme, da? Deci până și preotul aici poate va trebui să vă duceți la preot, să vă ocupați de puțin de curățarea energiilor prin post, rugăciune. Da, prin niște slujbe făcute la biserică, pentru că aveți niște obstacole, aveți niște pierderi, niște pagube, niște hărțuieli, să zic așa, poate și din cauza unor păcate, a unor greșeli ale voastre, va trebui să vă cereți iertare, poate să vă spovediți, să vă împărtășiți. Ce aveți în casă? În casa voastră aveți iubit norocul, poate, da, deci aveți norocul, poate să vă împăcați după o ceartă cu persoana iubită, da, aveți noroc de în dragoste sau chiar după o tristețe, o perioadă, voi sunteți poate și într-o stare de depresie, de tristețe, dar persoana iubită vă poate da, vă poate sprijini, vă poate ajuta, pentru unii poate să fie și acest lucru, sau poate să vă treziți că apare o nouă șansă de o dragoste, să vă îndrăgostiți. Da, deci vă puteți îndrăgosti, apar vești poate de la o persoană de care voi sunteți îndrăgostiți sau o vine în casă chiar. Veți avea noroc, câștiguri poate chiar în acest weekend prin persoana iubită, poate să fie și acest lucru. Da, deci apare abundență mai mult în acest weekend, mai multă dragoste, mai multă reușită, chiar dacă aveți poate o stare de tristețe, de amărăciune, da? În afara casei, aici îmi apare la fel o întâlnire poate de dragoste cu cineva. Aveți și o rivalitate, o competiție aici, dar pare să fie vorba și de întâlniri dragoste. Deci aveți parte de sau veți dori să socializați mai mult, să vă îndrăgostiți, să vă faceți, să flirtați, să zicem așa, să aveți întâlniri de dragoste cu cineva, poate într-o altă casă. Cine vă iubește pe voi, aici primiți vești de dragoste, să știți, dar pare că este o persoană care vă și gelozește, urmărește sau sunteți hărțuiți pentru că dragoste, pentru niște vești pe care le primiți în dragoste, cineva pare că e pe urmele voastre. Aveți de-a face, atenție la plan, să nu aveți de-a face și cu persoane care, că aici mi-apare un speculant, îmi apare o persoană mincinoasă, înșelătoare, poate chiar un traficant, atenție aici la dragoste, că pare că sunteți hărțuiți, turmentați în dragoste, pentru o dragoste, din cauza unui speculant, unui traficant, poate, da, aveți probleme, poate în dragoste, poate, sau atenție să nu fie chiar persoana iubită cea care vrea să vă aducă în brațele vreunui traficant, atenție. Aici depinde la situație, la situație, nu toată lumea se poate regăsi, dar sau poate chiar iubitul vostru este un persoană, este un trădător, o persoană mincinoasă pe care o interesează mai mult banii, poate, da, aici poate să apară și această stare de criză în relația voastră, deci de împăcare, ceartă, împăcare sau neînțelegeri, neplăceri, poate și din cauza faptului că persoana iubită este mai interesată de bani, preocupată mai mult de câștiguri sau vrea niște bani de la voi sau depinde de la situație la situație. Surpriza voastră îmi pare totuși ceva vă bucură. Ori că faceți ceva pe compropriu, afacere pe compropriu, ori veți avea o invitație undeva, o petrecere, da? O nouă perspectivă, da?
o nouă situație, de o nouă, dar trebuie să fiți totuși prudente, mai ales ca femei. E vorba de o afacere aici mai mult decât de o relație, da? Deci, așadar, trebuie să fiți prudente, prudenți. Acestea fiind spuse, eu sper că v-au plăcut aceste predicții pentru acest weekend, despre ce știți, ce nu știți, ce ar trebui să știți și vă doresc în continuare un weekend excelent din toate punctele de vedere. Dacă încă nu sunteți înscriși pe acest canal, vă invit să o faceți, aveți butonul de înscriere sub acest filmuleț, lângă găsiți apoi și clopoțelul să-l folosiți pentru a primi la timp notificările cu noile predicții care le fac pe acest canal. Lăsați-mi și mesajele voastre cum vedeți aceste predicții, dacă vă ajută, dacă vă sunt de folos, dacă v-ați regăsit în ele sau dacă vă veți regăsi pe parcursul acestui weekend. Și vă mulțumesc așadar că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube, Crista Rău, și vă doresc în continuare o zi plăcută și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!